îți dau laudă. Prin tine exist și prin harul tău sfânt eu sunt. Al meu Domn, nimeni ca tine nu e, cât voi trăi, cât voi slăvi lucrarea mâinilor tale. Refugiul, scăpare, în brațul tău eu găsesc, cu viața mea, cu tot ce am, totdeauna laudă-ți voi da. Strig către tine, o Doamne, te caut, Tu ești împăratul, puterea ți-o laud. Munții se pleacă și mările tari, înrostit numele tău. Tot ce-ai creat în splendoare astăzi, eu veșnic mă închin și îți dau laudă. Prin tine exist și prin harul tău sfânt eu sunt. Îngerii cântă în jurul tău, îngerii declară puterea ta. Îngerii cântă în jurul tău, îngerii cântă în jurul tău. Ei cântă glorie, glorie, Osana în cer. Ei cântă glorie, glorie, Regelui regilor. Ei cântă glorie, glorie, Osana în cer. Ei cântă glorie, glorie, Regelui regilor. Doamne, noi cântăm în jurul tău, noi declarăm puterea ta. Da, ne bucurăm în jurul tău și cu îngerii cântăm în jurul tău. Te cântă glorie, glorie, Osana în cer. Te cântă glorie, glorie, Regelui regilor. Ei cântă glorie, glorie, Osana în cer. Ei cântă glorie, glorie, Regelui regilor. Noi cântăm Regelui regilor. Noi cântăm Regelui regilor. Ochii, Doamne, și lumina a intrat în viața mea. Că mi-ai deschis ochii, Doamne, sunt mântuit și eu prin Golgota. Eu nu te cunoșteam, Iisus, nu știam că n-asta lume pentru mine cineva de mult
Dar mi-ai deschis ochii, Doamne, sunt mântuit și eu prin Golgota. Dar mi-ai deschis ochii, Doamne, și lumina a intrat în viața mea. Dar mi-ai deschis ochii, Doamne, sunt mântuit și eu prin Golgota. Doamne, cum să-ți mulțumesc pentru ce-ai făcut de mine, pentru sângele ce-a curs pe Golgota. Doamne, ce-aș putea să-ți dau, inima mea venează doar a Ta. Dar mi-ai deschis ochii, Doamne, și lumina a intrat în viața mea. Dar mi-ai deschis ochii, Doamne, sunt mântuit și eu prin Golgota. Dar mi-ai deschis ochii, Doamne, și lumina a intrat în viața mea. Că mi-ai deschis ochii, Doamne, sunt mântuit și eu prin Golgota. Sunt mântuit și eu prin Golgota. Sunt mântuit și eu prin Golgota. Bună dimineața. Good morning. Thank you very much for your welcome here this morning. Vă mulțumesc foarte mult pentru primirea voastră din această dimineață. So last time I was here with James, who is very, very tall. Data trecută am fost aici împreună cu James, care este foarte, foarte înalt. So this time we have Bella, who is slightly smaller than De James. data asta o avem pe Bella, care e un pic mai mică ca și James. So we're here for a very small visit. We were at the wedding with Moses and Nutsi in Deva. Suntem aici pentru o vizită scurtă. Am fost la nuntă la Deva împreună cu Nuții și Moise. But when we made our plan, we thought it would be brilliant if we could be here on the Sunday morning Dar când ne-am făcut planul să venim, am zis că ar fi minunat să venim duminică dimineața aici împreună cu voi. So blessings from our church in Exeter. Vă aducem salutări de la biserica noastră din Exeter. John sends his greetings to you all this morning. John vă transmite și el salutările lui. And thank you so much for looking after us as a family. Și vă mulțumim că aveți grijă de noi ca și familie. Bella is enjoying it very much. La Bella îi place foarte mult, So she starts to shout during the service. așa că începe să strige în timpul programului I'll say sorry now. și îmi cer scuze pentru asta acum. So we were here a few weeks ago with a small team from England. We were at the camp with the kids. Am fost aici cu câteva săptămâni în urmă cu o echipă mai mică și am fost în tabără împreună cu copiii. I want to say thank you as a church for your prayers over that week. Și vreau să vă mulțumesc ca și biserică pentru rugăciunile voastre din acea săptămână. So we had a really blessed time together. Am avut un timp binecuvântat împreună. And from some experiences we had when we were with the kids in the mountains, Și din experiențele pe care le-am avut împreună cu copiii când am fost în munți, God really spoke to us. Dumnezeu chiar ne-a vorbit And he gave us some really clear examples și ne-a dat niște exemple clare that was a challenge to us. care au fost o provocare pentru noi. So this morning we're going to look at a story from Mark. În această dimineață ne vom uita la o întâmplare din Marcu The reason will speak on this morning și motivul pentru care voi vorbi din acest pasaj is that when we were in the mountains, God really spoke to us through this passage. este că atunci când am fost în munți, Dumnezeu ne-a vorbit prin acest pasaj. So Nora will read from the book of Mark, chapter 4, Marcu, capitolul 4, 35 to 41. de la 35 la 41. În aceea zi, seara, Iisus le-a zis, să trecem în partea cealaltă. După ce au dat drumul norodului, ucenicii l-au luat în corabia în care se aflau și așa cum era. Împreună cu el mai erau și alte corăbii. S-a strânit o mare furtună de vânt care arunca valurile în corabie, așa că se umplea corabia. Și el dormea la cârmă pe căpătâi. Ucenicii l-au deșteptat și i-au zis, Învățătorule, nu-ți pasă că pierim?
El s-a sculat, a certat vântul și a zis mării, taci, fără gură. Vântul a stat și s-a făcut o liniște mare. Apoi le-a zis, pentru ce sunteți așa de fricoși? Tot n-aveți credință? I-a apucat o mare frică și ziceau unii către alții, cine este acesta de el ascultă chiar și vântul și marea? Amin. We're going to start and tell you the story of what happened in the mountains. O să începem și o să vă spunem ce s-a întâmplat când eram pe munte. Now, after the camp, the kids know that I really like to tell stories. După tabără, copiii știu că mie îmi place să spun povești, But this time I have Nora to translate, so it's okay. dar acum Nora o să traducă și o să fie mai bine. So we were up in the mountains and we were going to go out with the kids for one day. Eram sus pe munte și trebuia să facem o drumeție pentru toată ziua. And it was my birthday. Era ziua mea And always when I'm in Romania, something very interesting happens on my birthday. și de fiecare dată când sunt în România de ziua mea se întâmplă ceva interesant. And this year, it was no different. Și anul ăsta nu a fost mai diferit. So we got all the kids together in the minibus. Am adunat toți copiii în microbuz We drove up to the top of the mountain. și am condus până la baza muntelui And the plan was that we were going to go on a hike with the kids. și planul era să mergem într-o drumeție. So we would walk for a few hours and then we'd visit a big cave. Trebuia să umblăm câteva ore și apoi să vizităm o peșteră mare. So we were at the bottom in the camp, and as we were preparing to leave, I said to James, it's a really nice sunny day today. Când eram încă în tabără și ne pregăteam de plecare, am zis lui James, este o zi foarte frumoasă, nu însorită. I said to James, I'm sure I'm not going to need a coat today. Și am zis lui James, sigur nu o să am nevoie de o geacă astăzi. So we drove up to the mountains Așa că am condus cu mașinile and we started to walk. și apoi am început să umblăm. And after about 5 minutes, we could hear some thunder. Și după cam 5 minute am început să auzim tunete. 5 minutes later, it started to come even closer. 5 minute mai târziu deja se auzea și mai aproape. And after we'd walked for about half an hour with the kids, it started to rain. După ce am urcat cam jumătate de oră cu copiii, a început să plouă. Now you'd think, coming from England, that I'd be used to the rain. Venind din Anglia, ați crede că sunt obișnuit cu ploaia, This was rain that was very, very different. dar ploaia asta a fost foarte diferită. If I could say that it was very, very wet rain. A fost o ploaie foarte, foarte udă. In England, we have rain that's this size. În Anglia avem ploaie așa de mărimea asta. And for my birthday, you gave me the gift of rain that was this size. Și de ziua mea am primit cadou o ploaie de mărimea asta. I've never been so wet in my life. Niciodată n-am fost așa de ud în viața mea. I was a little bit cold. Mi-era și puțin frig I regretted my decision not to bring a jacket. și am regretat că nu mi-am adus geaca. And we walked on with the kids for about half an hour. Și am mers așa cu copiii cam jumătate de oră, The rain was getting stronger and stronger. dar ploaia devenea tot mai puternică. It was in my eyes, it was going into my mouth, Îmi venea în ochi, intra în gură and I was soaking wet through. și eram foarte ud. The thunder, the lightning was getting closer, Tunetele și fulgerele erau tot mai aproape and soon we were right in the middle of the storm with the lightning coming down around us. și eram chiar în mijlocul furtunii și se vedeau fulgerele. The kids, some of the younger kids were starting to get a bit scared, Copiii mai mici au început să fie un pic speriați and to walk up and down the mountain, it was hard, it was slippery, și era destul de alunecos să urci pe munte. it was wet. Era ud. And in the end, we said we needed to go back to safety. Și apoi am decis că trebuie să ne întoarcem înapoi ca să fim în siguranță. And even then, when we got back to the minibus, Și chiar și atunci, până am ajuns la microbuz, there was another gift for me. acolo mă aștepta un alt cadou. There was a new river that God had created for us to get all the kids across. Ploaia a creat ca un râu mic peste care a trebuit să trecem noi și copiii. And I'm sure Ellie remembers it because she fell in. Și sigur, Ili își amintește pentru că a căzut în el. And Tudor remembers because he was on Ellie's Și back. Tudor era în spate la Ili, deci și el își amintește. But after that, the rain cleared away. Dar după asta, ploaia a curățat calea. And we were able to stand with the kids and have lunch, but in the sun. Și am putut să stăm și să luăm prânzul în soare. And it was just such an amazing picture to us that from one minute we were in the middle of a massive storm. Și a fost așa o imagine minunată pentru noi, pentru că pentru o vreme am fost în mijlocul furtunii. We were wet, we were cold, we were tired. Eram obosiți, ne era frig, eram uz. But later we were out the other end of the storm. Dar mai târziu am ajuns la capătul furtunii And it was an amazing picture to us. și a fost o imagine minunată pentru noi.
So this morning we're going to look at this picture and see how do we cope when we're in a storm. Și în această dimineață ne vom uita la faptul atunci când noi suntem într-o furtună, cum reacționăm. When things come into our lives that we don't expect, Când în viața noastră vin lucruri la care nu ne așteptăm, what do we do? ce facem? Where do we look? Unde ne uităm? What motivates us? Ce ne motivează? What do we do in times that are so difficult we don't know where to go? Ce facem în vremurile dificile în care nu știm unde să mergem And we don't know what's on the other și side? nu știm ce se află de cealaltă parte? Maybe this morning, today, we're in the storm of our lives. Poate că astăzi ne aflăm în furtuna vieții noastre. So let's look at this passage. Haideți să ne uităm la acest pasaj. It had been a long and difficult day. A fost o zi lungă și dificilă, It had been a tiring day. o zi obositoare. Jesus had been preaching off a boat Iisus predica din barcă in the Sea of Galilee. pe Marea Galileei. And when the day was over, his disciples were also tired. Și când ziua s-a încheiat, ucenicii erau și ei obosiți. But at the end of the day, he said, let's go in a boat and let's go to the other side of the lake. Dar la finalul zilei el a zis, haideți să ne urcăm în barcă și să trecem de partea cealaltă. So by now, it was very, very dark. Era deja întuneric And they started to make their way, heading for the other shore on the lake. și au pornit și au încercat să ajungă pe celălalt țărm. And in the boat at the back, Jesus was asleep. Și în spatele bărcii Iisus dormea. So just think that in the boat you had some disciples who were fishermen. Gândiți-vă că în barcă erau ucenicii, care unii erau pescari, So these men were used to being at the sea. așa că acești oameni erau obișnuiți cu marea. But something would happen on this night that would change them forever. Dar ceva s-a întâmplat în această seară care i-a schimbat pentru totdeauna. And it would change the way that they would view Jesus. Și a schimbat felul în care ei îl vedeau pe Iisus. These men suddenly found themselves in the storm of their life. Acești oameni s-au trezit dintr-o dată în furtuna vieții lor. So this morning we're going to travel with them across the Sea of Și Galilee. așa că în această dimineață vom călători împreună cu ei pe Marea Galileei. And it's a story that should speak to every one of us, myself included today. Și este o întâmplare care ar trebui să ne vorbească la fiecare în parte, inclusiv mie. We're all involved in a journey. Cu toții suntem implicați într-o călătorie. It's almost like we're all in the boat together today. Este ca și cum suntem toți în aceeași barcă astăzi. And we might be sailing along happily, Și s-ar putea să mergem și drumul să fie bun, but we know that storms can come at any time. dar știm că furtunile pot veni oricând. And we might think they're trying to sink us or destroy us. Și s-ar putea să ne gândim că ne vor îneca sau ne vor distruge. But we're going to look this morning at how they're here to develop us. Dar în această dimineață vom vedea cum furtunile ne pot dezvolta And we're going to see how we can learn from what might seem the impossible situations that we might be in. și vom vedea cum putem învăța din situații care par imposibile. So the first bit of this passage we're going to look at is that it was a night of great danger. În prima parte a pasajului ne vom uita că era o noapte și era un pericol mare. So like the storm in the mountains, the storm came suddenly Ca out of și nowhere. furtuna din munți a venit dintr-o dată de nicăieri parcă. And storms like this were quite common on the Sea of Galilee. Și furtunile de acest fel erau destul de obișnuite pe Marea Galileei. It's a sea like a big lake, but it sits below actual sea level. De obicei, furtunile sunt sub nivelul apei, sub nivelul mării. It has mountains all around, Erau munți în jurul mării and during the day you'll get winds that will sweep across the mountains down to the lake. și de-a lungul zilei se formează curenți care vin de pe munți pe And mare it's like the water gets stirred up. și apa este învolburată. So all of a sudden you can get massive waves on the Sea of Și Galilee. dintr-o dată se pot forma valuri foarte mari And you can get thunderstorms that come from nothing. și pot fi și tunete. So from one minute you can have a calm sea like glass, Deci poate fi o mare foarte calmă and next you can have a violent storm. și în următorul minut poate fi o furtună foarte violentă. But usually this doesn't happen at night. Dar de obicei asta nu se întâmplă noaptea. And it was unusual that Jesus said we should sail across in the night. Și era neobișnuit faptul că Isus a zis, haideți să trecem pe partea cealaltă noaptea. And maybe when he said this, the disciples thought to start with, this isn't fair. Și probabil că ucenicii, când el a zis asta, s-au gândit că nu este corect. But it's a picture to us that one minute we can be happy, enjoying great weather. Dar este pentru noi ca o mărturie că ne putem bucura de vreme bună
We can have a calm sea, Putem să avem o mare calmă, but maybe after one phone call, dar poate după un telefon care îl primim, one visit to the doctor, după o vizită la doctor, one tick of the clock, la următorul minut al ceasului, we can be in the storm of our lives. putem să ne aflăm în furtuna vieții noastre. In John 16 it says, I've told you these things Și în Ioan 16 spune, v-am spus aceste lucruri so that you may have peace. ca să aveți pace. This is the important bit. In this world you will have trouble, În această lume veți avea necazuri, but take heart, I've overcome the world. dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. So in fact, we'll be in one of three places today. De fapt, ne putem afla în unul din 3 locuri astăzi. Today we'll either be in a storm, Putem fi într-o furtună, we'll be coming out of a storm, putem fi la capătul furtunii, or maybe there'll be a storm to come that we don't know about. sau poate urmează o furtună de care nu știm. And this one was so severe, experienced fishermen, Furtuna asta a fost o experiență severă pentru pescari. they were scared. Erau speriați. They'd grown up on this lake, Ei au crescut pe această mare and now the boat was filling up with și water. acum barca se umplea cu apă. It was rocking. Se mișca They thought it was about to sink. și credeau că se vor scufunda. With all the wind and the rain, it was dark. They couldn't see the other side of the shore. Cu tot vântul și cu toată ploaia nu puteau să vadă țărmul celălalt They lost their direction. și au pierdut direcția. There were other ships around them and boats that had come with them. Erau și alte bărci în jurul lor And suddenly they feared for their lives. și dintr-o dată li s-a făcut teamă pentru viața lor. And for us, it's an example that in our lives when storms come, they might not be expected. Și pentru noi este un exemplu, atunci când furtunile vin în viața noastră, probabil că nu le așteptăm sau nu suntem pregătiți. And sometimes they can come and everything changes around us. Uneori ele vin și schimbă totul în jurul nostru. Just like being in the boat, we feel like we're about to sink straight away. Este ca și pescarii din barcă, simțim că ne scufundăm imediat. And it causes us heartache Și asta ne cauzează durere and turmoil problems. și probleme And it can be so devastating to us. și poate fi devastator pentru noi. And sometimes maybe the storm we're in is something that we've caused ourselves through sin. Și uneori furtuna în care ne aflăm poate a fost cauzată din cauza păcatului nostru. Maybe when sin enters in, to start with, it was like a nice breeze, Poate că atunci când păcatul intră, pare ceva frumos, something that seemed very pleasant, ceva mulțumitor, but soon it rips us apart. dar curând ne poate sfâșia It grows and grows into a big storm, și crește și crește și devine o furtună mare. a storm that we need Jesus to fix for us. O furtună în care avem nevoie de Isus. And we know the storms might bring big anxiety, big problems, Știm că furtunile pot aduce multă anxietate, probleme mari, but remember, there's not any storm dar amintiți-vă că nu există nicio furtună that heaven cannot calm. pe care cerul să nu o poată birui. There is no problem that's so big that Jesus cannot fix Nu it. este nicio problemă prea mare pe care Isus nu o poate rezolva. In Psalm 71 it says, "Though who have made me see troubles, În Psalmul 71 spune, you will restore my life again. chiar dacă am fost în probleme, Tu mi-ai restaurat viața din nou From the depths of the earth you will bring me up." și din adâncul pământului Tu mă vei aduce din nou la suprafață. So we can ask, where did the storm come from? Ne putem întreba de unde a venit furtuna. It might have been a natural storm, Poate a fost o furtună naturală, but it might have been sent by God as well. dar poate că a fost trimisă de Dumnezeu. It might have been there to teach those people a lesson. Poate că furtuna a fost acolo ca să învețe pe acești oameni o lecție. Maybe it was sent to increase their trust and faith in Poate a Him. fost trimisă pentru a crește încrederea lor și credința în Dumnezeu. When Jesus said in verse 39, "Be still," to the storm, Când Isus în versetul 39 spune liniște, it could almost be translated like to muzzle a dog. poate fi tradus ca și când ții un câine de gură. And sometimes God does send storms. Uneori Dumnezeu trimite furtuni, Sometimes it might be to discipline us. uneori trimite asta pentru ca să ne disciplineze, Sometimes it might be to draw us closer to Him. uneori pentru a ne apropia mai mult de El. But always it should teach us to trust Him more and more deeply. Dar întotdeauna ne învață să ne încredem în El mai mult și mai mult.
When God sends us a storm, it's his purpose to draw us closer to him. Când Dumnezeu ne trimite o furtună, scopul lui este să ne apropie de El mai mult. So next we're going to look at the heart of the disciples. Și apoi, următorul lucru, ne vom uita la inima ucenicilor. And in the boat, how did they deal with this storm that had happened? Cum au făcut ei față furtunii cu care s-au confruntat? So for the disciples, it was a night of doubt. Pentru ucenici a fost o noapte a îndoielii. What they didn't know at the time, that the greatest storm wasn't the one that was around them on the lake. Dar ceea ce nu știau ei era că cea mai mare furtună nu era pe mare, But it was actually the storm that was inside the heart and minds of the ci de fapt disciples. era furtuna din mintea și inimile lor. While the storm started, they went to the back of the boat, they ran to Jesus. Când furtuna a început, ei au fugit în spatele bărcii la Isus, They woke him up. l-au trezit, They went to where he was sleeping. They began to shake him. au început să-l scuture They'd lost all hope. They thought there's no way we can survive this și au storm. pierdut toată speranța și că puteau supraviețui furtunii. And they didn't even think that Jesus was concerned about them. Și nici măcar nu s-au gândit că Isus era îngrijorat de ei. They said to the Lord, "You don't care about us. I-au spus Domnului, nu-ți pasă de noi? Do you not know that we're about to sink?" Nu știi că ne scufundăm? And even though they'd seen Jesus perform many miracles, Și chiar dacă l-au văzut pe Isus făcând multe miracole, now they faced this storm and they were afraid. acum se confruntau cu această furtună și le era teamă. And the problem for the disciples was what they did was they acted in the same way that probably every single one of us would when something happens. Și ucenicii au acționat probabil la fel cum și mulți dintre noi am acționat când s-ar întâmpla ceva de genul. Their first reaction was to look around them. Prima lor reacție a fost să se uite în jur, They looked at the situation. s-au uitat la situație, They didn't look straight to the Savior. nu s-au uitat direct la Salvator. When the storm came, they were thinking about the facts. They forgot their faith. Când furtuna a început, ei s-au gândit la ea în loc să se gândească la credința lor. I'm sure when we've had challenges in our own lives as well, Și cu siguranță când avem provocări în viața noastră, we've asked exactly the same questions of God. ne-am pus și noi aceleași întrebări. Maybe we've also said, God, are you really concerned for us? Poate că ne-am întrebat, Doamne, ești cu adevărat îngrijorat de noi? But the important thing we learn from this is He does care. Dar lucrul important pe care îl învățăm este că lui îi pasă. He cared for those disciples more than they could ever know. I-a păsat de ucenici mai mult decât știau ei. And He cares for every single one of us Și more than we lui can ever think. îi pasă de fiecare dintre noi mai mult decât ne gândim noi. And He cares about us now, even if we're in the middle of a storm. Și îi pasă de noi și acum, chiar dacă suntem în mijlocul furtunii. We might not see it, but He does care for us. S-ar putea să nu vedem asta, dar lui îi pasă. They doubted that He was committed to them. Îndoiala ucenicilor că Isus era îngrijorat de ei. Maybe they thought they'd left everything to follow Him. Poate că s-au gândit că au lăsat totul ca să-L urmeze pe El And now He'd led them out onto the sea. și acum El i-a dus pe mare And they were afraid that He was going to let them die. și le era teamă că Isus îi va lăsa să moară. But Jesus doesn't do this. Dar Isus nu face asta. He didn't abandon them. El nu i-a abandonat. So I've got another story of another storm that me and Natalie faced. Mai am încă o povestire de o furtună în care eu și Natalie am fost. So it was the week after we got married. La o săptămână după ce ne-am căsătorit And after the wedding, we were going to go on a honeymoon. și după nuntă am mers în luna de miere So I was deciding in the shop, so it's a surprise for Natalie. și am decis să-i fac o surpriză la Natalie And I picked to go on a cruise on a big boat. și am ales să mergem într-o croazieră pe o barcă mare, So we would go around the Mediterranean. pe Marea Mediterană. But when we were there, it was a little bit stormy. Dar când am fost acolo a fost un pic de furtună And one day we stopped in Italy. și într-o zi ne-am oprit în Italia, We got off the boat. We spent the day in Rome. am ieșit din barcă și am petrecut ziua în Roma And after we came back onto the boat, și după aceea ne-am întors pe barcă, we had some food. am mâncat And we were sat in a theatre like this, watching someone on stage. și stăteam într-o sală ca și aceasta și ne uitam la o trupă care cânta. And it was just as the boat was leaving the port. Și chiar atunci barca a plecat din port. And suddenly we noticed the man on the stage, he suddenly ran off. Și dintr-o dată ne-am dat seama că omul de pe scenă a căzut. And then we noticed cups and things falling down the boat. Și am văzut că pahare și lucrurile începeau să cadă. And
as the boat had left the port, there was a big wave had hit the boat. Și după ce barca a plecat din port, un val mare a lovit-o. And the boat went from this to this, Și barca s-a ridicat așa and then back again. și apoi înapoi. Probably should have been more scared than we were. Ar fi trebuit să fim mai speriați decât am fost, probabil. But Natalie just went down and picked up her cola. Dar Natalie și-a luat sticla de cola. But for everyone else in the boat, they were scared. There was a piano that fell over. Dar toți ceilalți din barcă s-au speriat. Era un pian care a căzut People had fallen down from the top of the boat to the bottom. și oamenii au căzut de sus în josul bărcii. And the next morning, when we got to the next port, Și următoarea dimineață, când am ajuns în următorul port, there was a big line of people that just wanted to leave the ship. a fost un rând mare de oameni care vreau să plece de pe barcă. So they had a problem and they just wanted to go. Aveau o problemă și vreau să plece. They wanted to abandon the situation. Vreau să abandoneze situația. But Jesus does not do this to us. Dar Isus nu face asta cu noi. He's committed that he will never forsake you. El ne promite că niciodată nu ne va lăsa. Hebrews 13 says, "Never will I leave you, never will I forsake you." În Evrei ni se spune, nici de cum n-am să te las, cu niciun chip n-am să te părăsesc. So if you think for this story that leave means to sink, Dacă vă gândiți că atunci când te lasă cineva înseamnă a te scufunda, it means he will not let you sink. asta înseamnă că Isus nu vă va lăsa să vă scufundați. And remember, he'd already said to the disciples, "Tonight we will pass to the other side of the lake." Și amintiți-vă în seara când El a zis ucenicilor să treacă de cealaltă parte. He told the disciples where they would end up. El le-a spus ucenicilor unde vor ajunge. So maybe if they'd listened to his words Poate dacă ei ar fi ascultat cuvintele Lui and believed what he'd said, și ar fi crezut ceea ce El a spus, then maybe they could have shouted in the face of the storm. probabil că ar fi putut să facă față diferit situației. And it's no different for us. Și nu este mai diferit pentru noi. The Lord has promised to us that even if we're in a storm, that He will hold us. Domnul ne-a promis că chiar dacă am fi în furtună, El ne va ține He will save us from sinking. și El ne va salva. In Romans 8:28 it says, "We know that in all things În Romani 8:28 ni se spune, God works for the good of those that love Him, știm că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, who are called according to His purpose." pentru cei care sunt chemați după planul Său. So what this should teach us from the reaction of the disciples Ce ar trebui noi să învățăm de la ucenici? is that we should take His word as He says to us. Este că trebuie să luăm cuvântul Domnului așa cum El ne-l dă. That when storms come, we should know who controls the storms, Când furtunile vin, trebuie să știm cine controlează furtuna. and we can face them without fear. Și atunci putem să-i facem față fără frică. The final bit of this story is that for the disciples, it was a night of great discovery. Finalul povestirii este că pentru ucenici a fost noaptea unei mari descoperiri. They woke Jesus from his sleep, L-au trezit pe Iisus din somn and they discovered that they didn't know as much about him as they thought. și au descoperit că nu știu atât de multe despre El, așa cum au crezut. Jesus stood up in the boat, Iisus a stat în barcă and he spoke to the sea and to the storm. și a vorbit mării și furtunii. And when he did, the sea became completely flat, Și când a făcut asta, marea s-a liniștit, just like glass. așa ca și sticla. The wind and the rain, everything stopped. Vântul și ploaia, toate s-au oprit. Jesus performed a miracle. Iisus a făcut o minune. He stood up and he controlled the storm. El a stat în picioare și a controlat furtuna. It shows us the amazing power that Jesus had. Și asta ne arată puterea uimitoare pe care Iisus o are. And he has that same power and authority today. Și El are aceeași putere și autoritate astăzi. So what this teaches us is the storm we might be having today, Și asta ne învață că s-ar putea să fim în furtună astăzi or a storm that we might face in the future, sau ne vom confrunta cu altă furtună în viitor. it's no problem for him. Asta nu este o problemă pentru El. He can silence it with a word. El poate să liniștească lucrurile cu cuvântul Său. But maybe he'll allow the storm to continue. Dar poate că El va permite furtunii să continue. But he has the power to protect you in the middle of the storm. Dar El are puterea să te protejeze în mijlocul furtunii. Just think back of the stories of Shadrach, Meshach, and Abednego, Gândiți-vă la întâmplarea cu Shadrach, Meșac și Abednego or Daniel in the lion's den. sau cu Daniel în groapa cu lei. And he kept his word. Iisus și-a ținut cuvântul. So he told them when they set out on their journey, we'll go to the other side.
El le-a spus atunci când au început călătoria pe mare, vom trece de cealaltă parte. And that was exactly where they ended up. Și acolo au ajuns. He did everything to them he promised he would do. El a făcut tot ceea ce a promis că va face. And we know that in the Bible, every promise he made to us or makes to us, Și știm că și în Biblie orice promisiune pe care El ne-a făcut-o that it's true to every single one of us. este adevărată pentru fiecare dintre noi. The last image we have of this story is you have the lake, but it wasn't just this one boat. Ultima imagine pe care o avem cu această întâmplare este cu marea, dar în care nu era doar o singură barcă. At the same time, there were other boats having the same problem, În același timp, alte bărci s-au confruntat cu aceeași problemă. but only one boat contained the Lord. Dar doar o barcă l-a avut pe Domnul. That boat was the place to be. Și în acea barcă era locul potrivit pentru a fi. So if you have the picture of our journey in life being like this boat trip, Deci dacă vă puteți imagina viața noastră ca o călătorie în această barcă we're all on this journey together. și suntem cu toți împreună în această călătorie, We need to have Jesus in the boat with us. avem nevoie de Isus în barcă cu noi. We need to have him with the journey for us at every step. Trebuie să-L avem cu noi la fiecare pas. Having Jesus with you makes all the difference. A-L avea pe Isus cu tine face toată diferența. The disciples, they were able to run to Jesus to ask him for help. Ucenicii au putut să alerge la Isus și să-i ceară ajutorul. And they saw the amazing power, the amazing things that he did because they were in the boat with him. Și au văzut puterea uimitoare și ceea ce El poate să facă pentru că erau în barcă cu El. The people in the other boats, they might not have understood why is the storm stopped so suddenly. Poate că oamenii din celelalte bărci nu au înțeles de ce furtuna s-a oprit așa dintr-o dată. The disciples saw the amazing thing that he had done, Dar ucenicii au văzut ceea ce El a făcut. and his peace was with them. Și pacea Lui era cu ei. So a question for us all this morning is he in the boat with us today? O întrebare pentru noi în această dimineață, este El în barcă cu noi? This storm taught those men something they couldn't learn in any other way. Această furtună i-a învățat un lucru pe acești oameni pe care nu l-ar fi putut învăța în alt fel. But what about us? Dar ce se întâmplă cu noi? We have the Bible. Avem Biblia, It tells us of all the amazing things that he's done, all the things he can do. care ne spune toate lucrurile uimitoare pe care El le-a făcut și pe care El le poate face. So when we face a storm, wouldn't it be just great if we could just simply trust him? Dacă atunci când ne confruntăm cu o furtună, nu ar fi minunat să ne încredem doar în El? So while we spend time worrying, we're scared. În loc să petrecem timp îngrijorându-ne sau sperindu-ne, The Lord is thinking of you. Domnul se gândește la voi. Like he was asleep in the boat, Așa cum El dormea în barcă you might not see him at the time, și poate că uneori nu-L vedeți, but he is working for you. dar El lucrează pentru voi. He knew when he was asleep in the boat at that time El a știut, chiar dacă dormea în barcă în that acel he wouldn't moment, die in a shipwreck, El a știut că nu va muri într-o călătorie pe mare. but later he would die on a cross for every one of those people on the lake. Și mai târziu El va muri pe cruce pentru toți oamenii care erau pe mare atunci. So if a situation doesn't scare God, Dacă o situație nu îl sperie pe Dumnezeu, we shouldn't allow it to scare us. n-ar trebui să permitem să ne sperie nici pe noi. At the end of the story, we see the disciples, they were just amazed at what had happened. La finalul povestirii vedem ucenicii uimiți de ceea ce s-a întâmplat. They said, "What man is this?" Ei au spus, ce fel de om este acesta? They learned that he is the one who controls everything, Ei au învățat că El este Cel care poate controla totul, the Son of God. Fiul lui Dumnezeu. So to finish our story at the camp, Ca să încheiem povestirea noastră din tabără, at the end of the week, we packed everything and prepared to leave, la finalul săptămânii am împachetat tot și ne pregăteam să plecăm. and we were preparing some food. Pregăteam ceva mâncare And just as they were finishing the food, another storm came. și pe când am terminat mâncarea a venit altă furtună. There was hailstorms, Erau tunete, there was wind and rain. ploaie și vânt. It was a big storm, just like we'd had earlier in the week. Era o furtună foarte mare, așa cum a fost și mai devreme în timpul săptămânii. And an example I saw that night was such a great example to us all. Exemplul pe care l-am văzut în acea seară a fost un exemplu minunat pentru noi toți. And it perfectly represents what this story and passage tells us. Și a reprezentat exact mesajul acestei întâmplări. So I don't want to embarrass him, but it was Laurentiu.
Nu vreau să îl fac de râs, dar Laurențiu, So when the storm was coming, când furtuna a venit, things were starting to blow over. lucrurile au început să zboare peste tot. Laurentiu simply went across to the other side of the eating area, Laurențiu s-a dus în cealaltă parte a zonei unde mâncam and he picked up his guitar. și-a luat chitara And in the middle of the storm, all the kids were singing praise to the Lord. și în mijlocul furtunii toți copiii cântau Domnului. So even though things were out of control and crazy all around us, Chiar dacă lucrurile erau scăpate un pic de sub control în jurul nostru, that just in this one little place, the kids had put their trust in God. copiii și-au pus încrederea în Dumnezeu. Even though things outside seemed out of control, Chiar dacă lucrurile pot părea scăpate de sub control, their first thought from what they'd learnt in the week was that they knew that God was in control. primul lucru care le-a venit în minte la copii a fost că Dumnezeu este în control. So rather than worry, Deci decât să se îngrijoreze, they just stood and sang praises to Him. au stat și au cântat laude Domnului. And it was just an amazing image, and it should be an amazing picture to us all. Și a fost o imagine uimitoare și ar trebui să fie pentru noi toți. So today, maybe we're in the biggest storm we've ever faced. Astăzi poate ne aflăm în cea mai mare furtună în care ne-am aflat vreodată. But we know that you have Jesus who wants to be in the boat with you. Dar să știți că Isus vrea să fie în barcă cu voi. So if you're in a storm of suffering today, Dacă te afli într-o furtună, într-o suferință astăzi, He can ease your pain. El poate să-ți ușureze durerea. Maybe we're in a storm of sorrow. Poate suntem într-o furtună a tristeții. He can comfort your soul. El poate să-ți mângâie sufletul. Maybe we're in a storm of sin. Poate suntem într-o furtună a păcatului. He can deliver us and set us free. El ne poate elibera și ne poate face liberi. Maybe this morning we need to hear those words from Jesus. Poate în această dimineață avem nevoie să auzim acele cuvinte de la Isus. Peace, be still. Pace, fără gură. If we do, then this morning we should take it to the Lord in prayer. Dacă avem nevoie de asta, ar trebui să venim în rugăciune înaintea Domnului și să cerem. Take it to Him with faith, Să venim la El cu credință, not looking at everything that's going wrong around us, fără a ne uita la tot ce merge greșit în jurul nostru. not thinking that suddenly we can't see the shore or our destination, Fără să ne gândim că nu putem vedea țărmul sau destinația următoare. but we can simply bring it to Him and watch Him work. Dar putem în mod simplu să-i dăm lui totul și să-L privim cum lucrează El. Jesus said the words, peace, be still. Isus a spus, pace, fii liniștită. He said, peace, be still. There was no wind, there was calm. Și când a zis aceste cuvinte, totul s-a liniștit. The disciples, they said, who can this be? Și ucenicii au zis, cine este acesta? Even the wind and the rain obeys Him. De-l ascultă chiar și vântul și marea. It's Jesus. Este Isus. He wants to do the same in your lives this morning. El vrea să facă la fel în viețile voastre în această dimineață. Let's pray together. Haideți să ne rugăm împreună. Lord, we thank you so much for this amazing image that you've given to us this morning. Doamne, îți mulțumim așa de mult pentru această imagine minunată care ne-ai dat-o în această dimineață. And we know that in our lives, whether we know you or whether we don't, Și știm că în viețile noastre storms can come. furtunile pot veni. The most important thing, Lord, is that you're in the boat with us. Dar cel mai important lucru este că Tu ești în barcă cu noi. But on our journey, we're there with you. Și în călătoria noastră noi suntem acolo cu Tine. And Lord, that even when things go wrong so badly around us, Și, Doamne, chiar când lucrurile merg foarte rău în jurul nostru, whether we feel there's no future, chiar dacă simțim că nu există un viitor, whether we have sorrow, chiar dacă suntem triști, pain, avem durere, that you're there in the boat with us. știm că Tu ești acolo cu noi. And even though we might not see it with our eyes, Și chiar dacă nu putem vedea cu ochii noștri, we can trust in you and your promises. putem să ne încredem în Tine și în promisiunile Tale. We know that you promise that all things will work together for good. Știm că Tu ai promis că toate lucrurile lucrează împreună spre binele For those who trust in you. celor ce se încred în Tine. And Lord, we just thank you that you will be there to keep us. Și, Doamne, îți mulțumim că Tu ești acolo ca să ne ții, Save us from sinking. ca să ne salvezi de la scufundare. And Lord, maybe this morning in our own hearts and our own lives, Și, Doamne, poate în această dimineață, în viața noastră, în inima noastră, we just need to hear those words from you. avem nevoie să auzim acele cuvinte de la Tine. Peace, be still. Pace, fii liniștit.
So Lord, if we're in that place this morning, Doamne, dacă ne aflăm în acel loc în această dimineață, then we simply come to you in faith. atunci venim la Tine cu credință Lord, we ask you for help in our lives și cerem să ne ajuți in these extreme situations. în aceste situații extreme. And Lord, we just pray that in the hearts of those people praying this today, Și, Doamne, ne rugăm pentru inimile celor care se roagă asta în această dimineață. that you'll just fill that with a peace, Tu să le umpli cu pace, that you'll fill that with an assurance. Tu să le dai siguranță. And Lord, that you've promised you'll keep us safe. Doamne, Tu ai promis că ne vei purta de grijă. You've promised to be there with us. Tu ai promis că vei fi cu noi. And Lord, we can simply rely on you. Și, Doamne, știm că ne putem baza pe Tine. So Lord, from the storms of our life, Și, Doamne, din furtunile vieții noastre, Lord, we just pray that we will trust in you. ne rugăm ca să ne încredem în Tine. And Lord, we just pray that you'll give us a heart just like the kids at the end of the camp, Și ne rugăm să ne dai o inimă ca copiilor la finalul taberei. that we can live with a freedom, Să putem trăi în libertate that we can take away the worry of that moment și să putem îndepărta îngrijorarea de moment. and simply praise you and thank you for what Și your Son să did for te us. lăudăm și să-ți mulțumim pentru ce a făcut Fiul Tău pentru noi. Most importantly, not what happened in the boat that day, Și cel mai important nu este ce s-a întâmplat în barcă în acea zi, but what you did for us on the cross ci later. ceea ce ai făcut pentru noi pe cruce mai târziu. So we thank you for being our Savior. Îți mulțumim că e salvatorul nostru. We thank you for being our salvation. Îți mulțumim că e salvarea noastră. And we thank you that you're all that we need. Și îți mulțumim că ești tot ceea ce avem nevoie. Amen. La muntele Sinai, unde Dumnezeu a dat legii lui Israel, era adunat poporul Israel și în Exod 19 găsim în versetul 16, a treia zi dimineața a fost tunete, fulgere și un nor gros pe munte. Trâmbița răsuna cu putere și tot poporul din tabără a fost apucat de spaimă. Muntele Sinai era tot numai fum, pentru că Domnul se coborâse pe el în mijlocul fumului. Fumul acesta se înălța ca fumul unui cuptor și tot muntele se cutremura cu putere. Trâmbița răsuna tot mai puternic, Moise vorbea și Dumnezeu răspundea cu glas tare. Poporul a cerut ca să nu mai vorbească în felul acesta. Se întâmplă de multe ori să ne cutremurăm atunci când Dumnezeu vorbește. El prin fulgere vorbește, tunetul glasului spune o cântare, referindu-se la modul acesta în care Dumnezeu ne vorbește câteodată. Și parcă atunci când apar astfel de furtuni, ne înfricoșăm. Așa cum poporul Israel s-a înfricoșat, așa cum ucenicii s-au înfricoșat și așa cum noi ne înfricoșăm. Dar ar trebui să înțelegem că în acea furtună Dumnezeu este acolo și El vorbește. Și poate copiii se fricoșează cel mai tare, dar trebuie să știți că atunci când trăznește și un tunet foarte aproape, prima reacție este să ne înfricoșăm, dar noi putem să spunem, o, Doamne, cât de aproape ești, ești chiar aici și Tu vorbești. Pentru noi nu ar trebui să fie spaimă, pentru că Dumnezeu este acela care, așa cum se amintea, nu vrea decât să ne învețe ceva. Ne arată că El este cel atotputernic, că El este în control asupra tuturor lucrurilor. Putem să-i cerem, Doamne, așa cum Iulie i-a cerut, aș vrea să vorbești încât să te pot înțelege și Dumnezeu a vorbit lui Iulie într-un susurr blând și liniștit. Deci la început a venit o furtună, un vânt puternic, Iulie s-a înfricoșat, s-a ascuns în spatele unei stânci. Și atunci a cerut Domnului să vorbească încât să-l poată înțelege. Cum e o cântare? Nu vreau să fiu îngrijorat, ci mai bine aleg, cum? Să laud pe El neîncetat. Să ne aduce liniște în mijlocul furtunii.